adică vin cu mașina de gătuit, bizon de MS-100, am adus-o în șantier și o potrivim la locul foarte ca să ne aranjăm puțin dobătele, ca să-ți avem treabă. Sunt Viorel Brâșca, sunt arhitect de la Povești din Șantier și astăzi cu echipamentele de la Italia Star vom face o demonstrație despre gătuit. Ne-am întâlnit din nou cu Ion Stoian, tehnicul de la Italia Star și avem astăzi o mașină nouă, este vorba de PCS MS-100 de la Bizonte. Este vorba de o mașină de gletuit, ea este foarte versatilă, dar astăzi ne vom ocupa de gletuit și o să-l invit pe Ion să ne povestească câteva lucruri înainte să-i dăm drumul la demonstrația pentru care suntem pregătiți să o facem. Salut, salut Viorel, astăzi avem o pompă de glet, o pompă multifuncțională, un PCS MS-100, dar o pompă dotată și cu un malaxor. Aha. Da, un malaxor detașabil, da? Un malaxor pe care pot să-l iau separat, da? Să-mi fac materiale separat, da? Pur și simplu, da? Slăbesc aici, da? Pur și simplu pot să îl detașez independent, da, cu un cablu de alimentare independent, o alimentare cu apă, un reglaj de apă. Deci el practic malaxorul ăsta are cuva lui în care pot să pun substanțele prăfoase. Exact. Da? Și împreună cu apa să plece mai departe și să ajungă în cuva de alimentare. Dotat cu o cameră de amestec separată. Am înțeles, deci tulumba asta, mașina asta de tocat, da? Exact. Este mixerul de fapt. Mixerul. Așa, și acum ca să vorbim despre funcționalitate. Deci eu pot să alimentez fie această cuvă a malaxorului, da? Da. Fie pot să vin cu materialul gata preparat și exact, să-l folosesc în cuva de alimentare. Exact. Iar în momentul în care am substanțele prefoasă și alimentarea cu apă, iau mixerul, da? O aduc la poziție. Îl aduc la poziție, da? Aduc la poziție ca să poți să alimentezi cuva exact de alimentare, da? Trebuie să am grijă, da, pentru că ea este dotată și cu un magnet, cu un senzor, da, ca să fiu sigur că este închisă în poziția care trebuie. Mm-hmm. Dacă o mișc un pic și ne uităm la LED-ul ăsta, da, am mișcat un pic, pac. Da, s-a stins, înseamnă că nu este în poziție. Am impresia, da, că o aduc aproape, da? Am impresia că este la poziție, dar nu este la poziție și ea nu va porni. Da? Și atunci dacă o folosesc cu malaxorul... Și nu aștept, da, să facă un clanc, da, și mă uit la LED-ul de control, da, și el îmi spune, dacă, că, da, sunt la poziția corectă. Dacă o folosesc fără malaxor, cu materiale de gata preamestecate, da? La fel închid, la fel am un magnet. Și la fel avem magnetul care funcționează în legătură, exact, cu LED-ul și spune că sunt safe. Dar ce putem să scoatem pe partea cealaltă? Pentru că noi astăzi vom vorbi despre gleturi și vom face demonstrația pentru aplicarea gletului pe pereți, pe tavane, pe ce mai avem. Dar am înțeles că mașina în sine este foarte versatilă, în sensul că poate fi folosită și pentru alte aplicații într-un șantier. Și o să revenim pe urmă și la numărul de operatori de care avem nevoie în conjuncție cu utilajul. Adică glet, adeziv de polistiren, masă de spaplu, da, și tencuieli decorative bob de orez. Adică cu o granometrie până la maxim un milimetru. Un milimetru jumate, 2. Maxim 2. Da. Adică fine, în general. Da, da? Exact. Și atunci, practic, oricare din amestecurile astea le voi folosi cu acest utilaj, practic eu pot să fac într-un șantier mai multe operațiuni, începând și de la partea asta de interioare, să da, spunem, trebuie să, și la exterior. Trebuie să specificăm faptul că atunci când o voi folosi pentru adeziv de polistiren și tencuieli decorative, voi avea nevoie de kitul de tencuieli decorative. Asta implică un compresor, da, cu o alimentare de aer și alte diuze. Numărul de operatori pentru mașina asta, înțeleg că ăsta este marele avantaj pe care îl creează, pentru că, practic, din ce mi-ai spus, e nevoie de un singur operator. Exact. Pentru că el, practic, poate să-și aprovizioneze cu materie primă utilajul, da? Da. Și modul în care se desfășoară operațiunile îl pun în situația să-și facă continuitatea, urmând ca abia la sfârșitul zilei să facă operațiunile de curățare și să aibă productivitate extraordinară, fără să mai necesite ajutorul unor altor tovarăși de muncă. Exact. Uh-huh. Doar că omul care va sta și va asigura o continuitate a materialului nu va fi omul care va fi legat permanent de mașina asta, pentru că pun material, da? Ea are un laser, da, când o vom porni o să se vadă, da, care îmi controlează malaxorul. Da, în momentul în care materialul îmi se duce din cuvă, da, ea va automat va porni
Deci are o detecție de nivel, exact, un level metru, care în momentul în care detectează că nivelul este aproape de critic, exact, intră în... transmite o comandă și, practic, la partea de malaxare poate să continue aprovizionarea, exact, cu substanțele. Nu am nevoie de cineva și... care să-mi stea în permanență să supravegheze, pornesc, opresc. Adică, practic, am un om și o mașină cu care pot să-mi fac toată treaba fără să mă preocupe, exact, faptul că am nevoie de un ajutor pentru să-l aprovizez cu materia primă. Exact. Nu? Asta mi se pare interesant în contextul în care productivitatea muncii și numărul de oameni dintr-un șantier, partea de resurse umane, știm cu toții prin ce momente trece România, sunt așa, puțin în penurie. Și dacă ai un om foarte bine pregătit, care cunoaște foarte bine mașina, el poate să lucreze singur și să-și vadă de toată treaba lui, mai ales că și pompa este transportabilă. Văd că este echipată cu un șasiu, cu roți, exact, are mânările astea ca la o roabă și poți să o muți de colo-colo, exact, cu grijă să îi aduci cele două lucruri care fac partea de utilități. Apa? Apa și curentul. Și curentul. Exact. Apropo de curent, este o mașină monofazică, da? Monofazică, uh-huh, exact. Și dacă care este presiunea minimă de care am nevoie de la rețea? Un minim 2 bar. 2 bar. Aproximativ 2 bar, nu un minim. 1, 8, 2 bar. Oricum, ea ceva nu normal. Da, nu va trece peste. Și dacă am 4-5 bar la rețea, ea nu va trece peste. Că ai spus că are un regulator de presiune. Exact, din cauza regulatorului. Altfel mi-ar inunda. Dacă mi-ar veni mult mai mult apă. Și ți-a stricat și amestecul, exact, respectiv și așa, exact, mai departe. Dacă să ne uităm un pic pe panourile de control. Apropo de chestia asta, ai spus panourile de control. Deci avem două panouri de control. Exact. Avem unul pentru pompă, exact, și unul pentru malaxor, nu? Exact, da. Cum am spus, sunt alimentări separate, uh-huh, independente. Pot să folosesc pompele și separat, și malaxorul și pompa separat, da? Și atunci am la partea de deasupra, da, alimentare și panoul de control pentru malaxor, da? Pun un buton de on off. Am viteza de malaxare a materialului reglabilă, da? De la 0 la 100. Da, noi o să o folosim undeva la 50. Da? Am un afișaj electronic al debitului de apă, dar în litri pe oră, uh-huh, ceea ce înseamnă că vom lucra undeva la 400 de litri pe oră, 400 și un pic. Când mașina lucrează continuu. Exact. Uh-huh. Da? El va porni în momentul în care va porni malaxorul și va începe să pompeze apă în camera de amestec. Indicatorul ăsta de debit al apei ne ajută să facem și dozajul de, exact, apă? Așa? Exact. Uh-huh. Ne ajută foarte mult pentru că eu voi ști în ziua următoare viscozitatea materialului, dacă în cazul în care cineva îmi umblă și îmi dereglează, eu voi ști în ziua următoare am lucrat la 400 de litri pe oră. Și atunci știu, dacă pornești și materialul este foarte mare sau foarte tare, atunci știu și reglez. De acolo încep să, exact, fac reglajele. Da. Ok. Am un buton de pornit oprit al pompei de apă, ce oricum ea va rămâne întotdeauna, da, aici, întotdeauna în poziția pornită. Modul automat în care controlez de la distanță pompa cu pistolul. Asta, modul ăsta automat de care vorbești tu este auto pentru partea de nivel de aprovizionare, da? Exact, da. Este, mm-hmm, pentru aprovizionare și controlul la distanță din pistol, controlul electric. Da? Și de desubt, da, am panoul de control. Și acum este panoul de control aproape propriu zise, nu? Da. Am, la fel, buton de on-off, viteza de pompare, mm-hmm, da, a jnecului, ne și arată, tensiunea pe care eu am la rețea, în liber și în sarcină, o să vedem și în sarcină. Am modul manual în care pot să lucrez direct de la mașină, modul automat în care lucrez din pistol. Pistolul de comandă electrică la distanță. Practic, da? Pistolul devine de un alta de control, nu? Exact. Uh-huh. După ce am făcut setările, omul care lucrează, care înșpreiază pe perete, el controlează mașina. Văd aici două indicatoare, cu pistolul care pulverizează și cu pistolul care, da, pulverizează mai moale. Este partea de amorsare a mașinii, da? În momentul în care ea va intra în presiune, automat se va trece în partea de spray singură. Am înțeles. Dacă lucrezi în modul automat, dacă lucrezi în modul manual... Deci la început ești în zona de amorsare, exact, și îți arată că ești în zona de amorsare. În momentul în care face presiune și totul este rezolvat, ea trece automat, exact, în modul de pulverizare. Dacă vreau să-l trec manual, da? Îl voi trece manual în pulverizare sau în modul de amorsare. Dacă, okay, lucrezi în modul manual. Deci, văd că panourile sunt cu taci, adică n-ar fi o problemă să spunem, da, să... Da, are și, pentru și un o operator tursă de chei pentru montaj și curățare, uh-huh, cu bile de curățat. Ce ne-am face fără răscule. Da, exact.
Cu ce ne ajută barometrul ăsta? Mi este doar un control să știu exact ce presiune am pe furtun. Am înțeles. Și ăsta este furtunul care exact se duce la lancia de stropire cu pistolul, diuza și protecția diuzei, nu? Exact. Aici diuzele, înțeleg că este o tipologie diferită, ai mai multe tipuri de diuze. Da, pentru că atunci când voi lucra cu gleturi de finisaj, voi avea o diuză cu granometrie mai mică, când voi lucra cu diuze de încărcat, voi avea o diuză cu granometrie mai mare. Astăzi vom folosi o diuză, da, un 551, o diuză care ne ajută pentru aplicarea materialului de încărcare. Da. Apropo de material de încărcare și material de finisare, până la ce grosim pot să folosesc această pompă? Când spunem încărcare, e clar că... Încărcarea pe perete sau da, ce? Încărcarea da, încărcarea pe perete. Păi, 4-5 mm? 4-5 mm cât ne dă producătorul când materialului. Când recomandă producător. Exact. Iar dacă am avea unghiile de finisare, tot conform exact producătorului, cred că da, 1, maxim 2 mm, da, aici nu? Aici trebuie să vedem ce ne spune producătorul. Am înțeles. Și tot reglajul ăsta îl facem cu ajutorul diuzelor. Exact. Și, practic, este la alegerea cumpărătorului ce fel de duze cumpără în funcție de tehnologiile pe care vrea să le aplice și grosimile de strat exact pe care vrea să le obțină. Ok. Și pistolul, iarăși este cu da, maneta asta de da, armare. Da. Mașina pornește, închid, ea se oprește. La deci de aici e comanda, da? Da. La fel, iară și un vibrator. Mă ajută foarte mult să nu mi rămână materialul pe pereți, da, îl scutură bine, exact, să, da, să curgă bine în transmite, cuva. Da. Toată mișcarea de vibrare se transmite în toată cuva și atunci materialul întotdeauna mi se va scurge în jos. Pune-i exact, rup sacul. Să ai grijă să nu scadă hârtie în el, da? Da. Oricum, un lucru care nu ți l-am arătat, să ți-l arăt acum, da, pistolul mai are un filtru. Da? Pistolul mai are un filtru și aici, da? O sită pe care trebuie să o mai verifici din când în când. Dacă are material din ăsta, dacă au mai stat saci sau mai tras în depozit sau orice altceva, hârtie sau orice, da? Aici mai e un filtru care, da, da, care trebuie să-l cureți mai des. Da? Dar se spală cu apă. Se spală cu apă. Mm-hmm. Da? Strânse cu mâna, nu le strângi chei, că dacă ai nevoie să-l desfaci, formă să nu apelezi la chei, că stai cheia în buzunar. Poziția de lucru la pompă e în față cu săgeata asta la diuză. Venim și dăm drumul malaxorului, da? Trecem malaxorul în mod automat, da? Ca să pornesc, trec malaxorul în mod automat ca să-mi facă material, fără să pornesc pompa, da? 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 Și am dat drumul malaxorului, apa îmi crește debitul de apă. În același timp supraveghez și viscozitatea materialului, da? Da? O lăsăm să meargă, da? Da? În momentul în care ea va ajunge la ser, da? O închidem un pic de apă, să nu fie foarte moale materialul. Deja pe partea cealaltă începe să curgă gletul în cuvă, a? Exact. El a ajuns la nivel, da? La nivelul stabilit de la ser, s-a oprit. Da? Acum am pompa în modul automat. Vom porni, haide să o să pornesc un pic pe peretele ăsta aici. Sau nu, putem să pornim direct, că ne vine, o să ne vină un pic de apă, dar îl dăm pe perete sau undeva. Hai să mergem în mergem, aici. Mergem în camera aia. Bun, am pregătit. Ia să vedem ce știe să facă și apele cel mare. Da, vom porni, așteptăm să ne vină materialul. Avem presiune. Da, avem material. Aici se vede mai bine în zonele în care n-am avut o planeitate bună, că și încarcă. Acum ți-ai luat și martorul pentru grosimea de încărcare, a? După ce am încărcat materialul, evident că avem nevoie să îi facem o nivelare, o drișcuire, nu? Dar rămâne valabilă povestea că dacă îi tras prea subțire, a doua zi vii și mai dai un strat, nu? Aici e mâna de artist.
Deci acum, după ce ai încărcat suficient de bine, vine partea de netezire, da? Văd că ai o drișcă bine calibrată. Mamă, mamă, dar ce bine merge. Stăm de vorbă cu Stoian Ion, este vorba de alt Stoian Ion. Aici îi prinde Stoian Ion. Ioane, vreau să te întreb. Dacă ai fi făcut toate operațiunile astea fără pompă, la același tavan, la mână, cât ți-ar fi luat? Să dai două mâini la gretieră, 2-3 ore. 2-3 ore, da? Deci, practic, hai să zicem că ne-a luat 10 minute să dăm încărcarea de primă mână. Probabil că mai stai acum un pic să tragă nu știu ce, ai tras prima gletieră, vii cu al doilea strat, tot vreo 10 minute, deci da. Aș putea spune că la suprafața echivalentă, în loc de 2-3 ore cât ai spus, într-o jumătate de oră, maxim jumătate de oră, ai fi gata, adică productivitatea muncii o simți. Exact. Uh-huh. Nu vreau să spun despre cum ești plătit la metru pătrat sau la ore, sau, dar este important că progresia muncii este foarte rapidă. Adică, practic, un apartament de ăsta cred că îl faci într-o zi, nu? Un apartament? Da. Cam cât îți ar lua un apartament? O oră și eu. Să-i dai tot gletul? Nu numai tavanele, și pereții. 7-8 apartamente într-o zi. Pe bune? Adică Speedy Gonzales. Super spectaculos. E, toată povestea nu se rezumă doar la pompă, dar e clar că ajută, nu? Acolo e suprafața și aici e maestria, nu? Cantitate și calitate una după alta. După ce dăm și tavanul, facem și partea cu operațiunea de curățenie? Da. La sfârșitul zilei, adică asta mai avem de făcut. Da, doar că să dea tavanul. Nu, așteptăm acum că trebuie să tragă la puțin, trebuie să-l gâdile. Da. E tehnologie întreagă, adică vii cu două mâini la partea de încărcat, îl lași să tragă puțin, întinzi bine, lasă să se mai suce vreo 2-3 ore, vii cu finisajul și formă. Exact. Deci e tehnologie. E tehnologie. Dar important este că pentru noi, că tot gletul, fie de încărcare, fie de finisaj, eu dăm tot cu pompa asta, diferența o fac diuzele, nu? Exact. Ți-aș recomanda aici să ai un pistol din ăla, care se cuplează direct aici. Acum, pistolul ăsta de grădină, ca să poți să lucrezi cu apă, da? Da? Asta eu să-l țin de contact. Da? Pot. Ce facem cu apa din cuvăioane? Să pompăm în continuare, apa să-mi împingă materialul după furtun, pe perete. Am înțeles, deci el poate să lucreze în continuare până dă de apă. Exact. Am înțeles. Exact. Pompează-te în continuare. Deci acum așteptăm să vedem când vine apa pe furtun? Da, da. Opa, ăsta e primul semn. Deja începe să vină apă când faci așa. Vezi că-ți vine apă. Oprim pompa. Desfăr să nu aibă presiune de drumul. Hai să desfacem pistolul. Deci am scăpat de presiunea după conductă. Desfac partea electrică ca să nu mai stau cu ea după mine. Acum voi avea controlul doar manual din pompă. Da? Întoarce-l puțin și să facem. Decuplăm furtunul de pistol. Exact. Nu știu un pic așa că dacă mai are presiune să nu ne stropească. Nu mare. Deci acum avem trei piese de spălat. Pistolul, furtunul și pompa. Și malaxorul și camera de amestec a malaxorului. Și acum pompa va trebui să pornim manual, nu? Da, exact. Operațiunile care o facem manual. Pornim. Da. Las-o undeva unde să curgă acolo. Eu o să mă folosesc de furtunul ăsta de aici să spăl. Dă-i drum la mașină, în modul manual tu. Da? Da. Da? Și ea pornește acum, da? Că să mă ajute furtunul ăsta să spăl. Și acum spălăm cuva, da? Da. Și apa asta se duce în mod natural pe furtun? Da. Doar că... Deci acum, practic, pompa scoate tot ce este pe furtun, da? Da, ne-ar fi trebuit să undeva unde să evacuăm. Astfel, se pierde foarte mult timp. Dacă, da, ea are un robinet de evacuare de sub.
și dacă pompez și fac... Dar trebuie să fii pregătit ca să captezi tot ce scoate acolo și atunci scoate mai repede și mai mult, da? Acum stăm puțin mai mult cu furtunul, dar practic când trebuie să îndepărtez mizeria asta de la locul operei, mă duc undeva unde pot să-l dau afară. Exact. Ok. Cu puțină apă care a rămas acolo, acum să vedem cum am putea să scoatem apa din cuvă și fără ajutorul pompei și al furtunului, nu? Da. Spune că avem un robinet de golire, nu? Da, în drumul. Dar și robinetul ăsta de golire e prevăzut cu filete, adică poți să-l acordezi și pe la un furtun. Da. Umplem cuva cu apă, luăm o cheie de acolo, uite aici cheia, cheia mare, da? Desfăi furtunul de acolo din față. Luăm o bilă de curățat, dă-i o bilă de curățat acolo. Da? Și acum vine treaba cu bila, da? Exact, ia vezi, am trei materiale acolo, pun-o înapoi acolo. Aceeași metodă ca și la mașina de pe plin. Gata? Dăm drumul la mașină și dăm o presiune mai mică. Da? Nu mai stăm la 100 ca să nu pierdem bila. Dar ne începem undeva la 65. De câte ori se recomandă trecerea bilei pe furtun? De două ori. Da. Uite, acum o să-mi vină bila, uite, vezi? Îmi scoate deja material. Deja o simți aici. Se simte că vibrează furtunul. Da? Da, și mai punem o dată bila. Așa. Oprești mașina. Opri mașina. Da? Oprește mașina și mai pun o dată bila. Deci acum desfacem din nou furtunul, da, băgăm din nou bila, exact. Mai avem apă în cuvă, da, pornim mașina, apa deja e curată, ai văzut cum se pornește, dă-i pe manual, pornit, pornim și mergem să recuperăm bila, da, și manual. Deci acum e treaba cu hocus pocus, da? Da. Ion Stoian, magician, recuperează bila roșie. Când are să vină? Trebuie să vină, dar uite, apa e curată acum. Mă, normal, ea o curăță și din prima, dar da, atunci am pins mult material. Acum te asigur că mai aia ce a mai rămas în urmă. Exact. Da. Apă curată. Oprește-l. Oprește pompa. Da? Haideți să spălăm și furtunul înainte de a spăla malaxorul, să spălăm pistolul și diuzele. Da, dacă tot suntem la capitolul ăsta, haideți să spălăm și astea. Trage un pic furtunul la capătul furtunului. Mai avem apă pe furtun, da? Mai avem apă în cuvă. Și atunci e bine să spălăm pistolul, da? Da. Da. Ai o periuță ceva, nu? Da. E ceva mai tare. Da. E făcută și pentru gleturile la găleată. Gleturile noastre la sac se întăresc un pic și atunci trebuie să ne ajutăm de o șurubelniță, o piesă metalică. E suficient să strângem la mână? Nu. La câte presiune se dezvoltă? Nu. Nu. Cu cheia. Exact. Îi scoatem filtrul. Mamă, ce fel. Te și miri că a mai trecut materialul prin el. Încercăm să-l curățăm pe cât posibil. De bine putem. Asta îl vom pune deci înapoi. Deci acum l-ai scos la lumină, a? Da. Și diuza la fel? Diuza o vom curăța sub presiune. Am înțeles. Acum. Nu, mai am nevoie pentru că am modul manual de acolo. Acum trebuie să ai grijă, da, să țin deschisă mereu ăsta, levierul ăsta. Că vei lucra în modul manual, ea nu va mai simți controlul ăsta aici. Și dacă îi dai cu drumul că e închisă, o să-ți intre inverterul în eroare. Da? Pornești, să stau eu aici afară, pornește-l. Da? Așa am curăț, da, și ce mai e aici, da, și diuzele. Da? Deci, practic, acum curățăm și diuza, da? Exact. Ajunge presiunea asta pe care o face pompa. Între timp desfacem asta. Da, să o curățăm și pe asta. O să o dăm afară pe balcon. Desfacem și piesele astea. Mixerul, da? Da, le dăm afară aici să le spălăm. Și vom folosi tot presiunea din furtun, da? Da. Și de asta spuneam să nu dai cu furtunul de apă pe el aici. Da?
doar cu o cârpă, îl cureți un pic, ca să nu bagi apă înăuntru. Da, da. Da, îl cureți, îl cureți cu ceva, cu un șpaclu, îl ștergi cu o cârpă și atât. Da, ca să nu bagi apă înăuntru. Filtrul e spălat, curat, aproape curat, da? Și am înțeles că există mai multe tipuri de filtre, da? Da, asta da. E mediu? Mediu. Noi vom folosi un filtru mediu. Dacă voi pune un filtru mai mare, v-am fundat ghiuzele foarte mult. Ai văzut ce scoatem din el? Am văzut. Atunci toată mizeria îmi va trece. Dacă pun un filtru foarte fin, instantaneu, în 5 minute, trebuie să desfac. Filtrul mediu ar veni la gletul de încărcare, da? Exact. Da, și la gletul fin la fel. Da? Același filtru vom folosi. Deci n-ar fi bine să pun un filtru mai mic. Nu, vom folosi un filtru mediu de obicei. La dar toată povestea este că atunci când simți că s-a înfundat, oprești, îl speli, exact. Îl cureți, îl bagi la loc și continui operațiunea. Pentru că, practic, din ce am scos din el aici, e clar că tot ce provine din material și nu se amestecă, nu se omogenizează, va rămâne în filtrul ăsta. Altfel îți infundă fiuza, ai probleme cu calitatea stratului, ai probleme cu timpul de manoperă, toate prostiile astea. Exact. Da, uite așa, da? Să-ți fie cu scrisul așa, când te uiți, da? Și ai să zici de ce. Vezi că pe partea asta ai un guler, da? Care trebuie să-ți intre aici. Da? Are, da. Are un guler de tanșare pe șasiul sitei. Ok. Are și ea o șmecherie cu cătarea. Poziție unică, da? Asta am doi pini de ghidaj, da? Aici? Da, e simplu de tot. Doar că trebuie să te uiți aici un pic înăuntru, că să mai întâmpin, știi, axul ăsta trebuie să intre aici. Da, da. Dacă l-ai în afară și e căzut în jos, te chinu. Da, îl aduci la poziția lui. Așteaptă un pic să-i punem și, și partea din față. Deci am pus și masca de direcționare. Acum, și aibă fluture strâns bine, la mână, da? Da, strâns bine, strâns foarte bine. Da. Nu e ușor cu materialele astea. Mai pornim o dată mașina să terminăm de curățat ce începusem aici. Atât. Da, mi-am curățat ghiuzele ca să le curăț cu presiune. Dacă le, oricât aș încerca eu să le curăț în găleată, tot îmi rămâne material înăuntru. E o întrebare. Până a doua zi când vin la muncă, e bine să lași apă în cuvă sau tot golești de tot? E bine. În principiu, dacă lucrezi după o zi pe alta, o eliberești de apă. Dacă o lași o săptămână, ea are și o soluție de magazinare. E indicat să plece cu material direct, pentru că și grăsarea e altfel decât cu apă. Dacă ați auzit eu că la apă scârție un pic, la gled nu face zgomotul ăsta. Cum face apă, Ioane? Hai să punem și filtrul ăsta la loc. Strângerea se face doar la mână, nu cu chei, că trebuie desfăcut cu mâna. Exact. Dar îl strâng doar la mână atât, dar să nu fiu nevoit să stau cheile în buzunar. Întotdeauna filtrul, da, să-mi intre materialul prin mijloc, da? Cu partea deci cu metalică, capacul exact, în capacul în sus. Strâng la mână. Și acum, pentru a doua zi, ce facem? Lăsăm pistolul pe poziția pornit sau îl oprim? Nu, îl oprim. Îl oprim. Da, facem la poziția lui. Da, și asta este operațiunea. Da, cam asta este operațiunea de curățare. Cam astea sunt poveștile despre gletuit. Îl putem face foarte bine folosind această pompă MS-100 de la Bizonte. Ce e important este că din toată munca asta, partea finală, operațiunile de spălare și curățare sunt cele mai importante, pentru că dacă nu iei tot fluxul ăsta, așa cum l-a arătat Ion, pistol, furtun, mixer și cuvă, cele patru le-am ținut minte, da? Da. A doua zi precis că vei avea o problemă când dai drumul la pompă. Exact. Adică este un utilaj, ne ajută foarte mult. Poate că n-ar avea suflet, dar trebuie să punem noi suflet în el și să avem grijă de el. Pentru că dacă noi ne facem treaba ca lumea, și el ne va ajuta să-și facă treaba ca lumea. Așa că vă dorim spor la treabă.
cu noul dumneavoastră utilaj, cu noul dumneavoastră partener de muncă. Vă mulțumim că ne-ați ajutat să înregistrăm aceste operațiuni și sper să ne vedem data viitoare.